În acest clip vă arăt câteva secrete cum plantez mușcatele curgătoare, cum le ud, cum le fertilizez, care este poziția ideală acestor plante, care este perioada. Cu alte cuvinte, secretul pentru a avea un balcon frumos, înflorit, așa cum le vedem prin filme. Așez două mușcate direct cu ghivecele lor în jardinieră, doar ca să vă arăt cam cât spațiu încap în ea. Este o jardinieră clasică de 50 de centimetri. Nu adaug pietriș sau argilă expandată pe fund, pentru că substratul pe care îl folosesc are deja o structură aerată și oferă drenaj foarte bun. Aici vedem două tipuri de substrat. În stânga cel negru, cumpărat de supermarket, cu textură compactă și miros greu, în dreapta un substrat aerat de culoare maro cu particule vizibile de drenaj. Cel din stânga, în schimb, este dens, reține apa și poate duce la apariția musculițelor. Nu oferă condiții bune de creștere pentru mușcate. Încep prin a așeza substratul de calitate pe fundul jardinierei. Este ușor, lasă apa să se scurgă bine și oferă rădăcinilor spațiu să respire. Dacă aveți perlit, puteți îmbunătăți și mai mult calitatea substratului. Adăugat în proporție de 20-30%, perlitul menține solul afânat și previne acumularea excesivă de apă. Este o soluție simplă și eficientă pentru plante mai sănătoase. Scot cu grijă ghivecele, urmărind baza lor ca să nu afecteze rădăcinile care ar putea ieși prin găurile de drenaj. Aici folosesc metoda mea preferată. Pentru a nu stresa plantele, așez în jardinieră două ghivece goale, identice cu cele în care au crescut mușcatele, completez substratul de jur împrejur, exact ca și cum rădăcinile ar fi deja acolo. Astfel creez două spații perfecte adaptate formei balotului de rădăcini. Mă asigur că substratul e distribuit uniform și las aproximativ 1 cm între marginea jardinierei și nivelul solului. Apoi, prin mișcări circulare, înlături ghivecele goale, iar în locul lor rămân două orificii perfecte, pregătite pentru plantare. Cele două orificii sunt acum perfect pregătite. Iau fiecare mușcată și pregătesc balotul de rădăcini, eliberându-l ușor pentru a stimula creșterea. Apoi introduc rădăcinile în orificiu. Intră exact la fix, fără presiune. Fac o ușoară compactare, cu degetele doar cât să fixez bine planta. La final, adaug puțin din substratul rămas pentru a nivela totul și a obține o suprafață uniformă. Am terminat prima jardinieră, așa că o pun la locul ei, unde va beneficia de toată lumina și aerul proaspăt pentru a crește frumos. Cu metoda tradițională, unde nu pregătim orificiile inițial, riscul este că putem lăsa pungi de aer între rădăcini și substrat. De asemenea, atunci când completăm cu substrat, mișcările stânga-dreapta ale plantei pentru a avea acces la substrat pot duce la ruperea rădăcinilor și a plantei. În plus, acest procedeu este mai lent și mai nesigur decât metoda în care pregătim orificiile dinainte. Acum plantez și restul de mușcate. În timp ce mă ocup de acest lucru, haideți să discutăm puțin despre mușcate în general. Aceste plante sunt ideale pentru a adăuga culoare și prospețime grădinilor și balcoanelor, fiind foarte ușor de îngrijit dacă sunt plantate în condiții corespunzătoare. Perioada ideală pentru plantarea mușcatelor este primăvara, după ce au trecut ultimele înghețuri. Este important să alegeți un substrat bine drenant și să le oferiți un loc însorit, deoarece mușcatele au nevoie de multă lumină pentru a crește sănătos și a înflori bogat. În ceea ce privește expunerea, este esențial ca mușcatele să fie așezate într-un loc unde să primească minim 4-6 ore de lumină directă pe zi. O expunere la soare le va ajuta să dezvolte flori mari și colorate. Dacă le puneți într-un loc prea umbrit, florile vor fi mai mici și mai rare. De asemenea, mușcatele au nevoie de un timp de creștere constant și nu trebuie lăsate să sufere de stres, așa că un substrat de calitate și o udare regulată sunt esențiale. În funcție de condițiile de lumină și îngrijire, mușcatele pot înflori pe tot parcursul verii și până la începutul toamnei. Ele sunt foarte rezistente, dar pentru a obține o înflorire deosebit de bogată este bine să le fertilizați periodic pentru a asigura nutrimenții necesari. Un alt aspect important este udarea. Mușcatele nu suportă solul ud continuu, dar nu trebuie nici lăsată să se usuce complet, așa că un echilibru corect este cheia. Înainte să ajungem acasă cu ele și să ne apucăm de plantat, e bine să știm cum alegem mușcatele încă din florărie, pentru că, oricât de bun ar fi substratul sau îngrășământul, dacă planta nu e sănătoasă de la început, greu o mai convingi să strălucească în balcon.
Când ajungi în fața raftului cu mușcate, e cam ca la întâlnirile pe nevăzute. La prima vedere par toate frumoase, dar detaliile fac diferența. Uită-te bine la frunze, dacă sunt verzi și sănătoase, fără pete, dubioase, e un început bun. Apoi scotocește discret prin ghiveci. Substratul ar trebui să fie aerisit, nu o mlaștină cu acte în regulă. Bobocii sunt comora ascunsă. Cu cât mai mulți boboci, cu atât mai bine. Că flori deja deschise vedem și la televizor. Și nu uita să verifici partea de jos. Dacă frunzele sunt galbene sau triste, mai bine treci la următoarea. Alege cu ochii, dar și cu nasul și simțul de detectiv. Și uite și provocarea finală. Plasă de protecție. Nu încercăm să o tragem sau să scoatem planta cu forța. Riscăm să rupem lăstarii. Cel mai simplu e să o tăiem ușor. O farfecă cât mai aproape de margine. Așa salvăm și planta și nervii. E ca un ambalaj de cadou bine lipit. Nu te chinui, folosește un truc bun. După plantare e momentul udării. Și nu oricum, ci cu stil și răbdare. Folosesc o stropitoare că e blândă și nu face praf toată munca. Dar mare atenție la apă. Nu pun direct de la robinet, rece și plină de clor, că nu vreau să dăm mușcatelor un duș rece ca dimineața de luni. Ideal e să folosim apă lăsată măcar 24 de ore sau și mai bine apă de ploaie dacă avem. E bio, gratis și mușcatele o adoră. Ud în mai multe treceri, nu toată cantitatea dintr-o dată. Dacă punem prea repede, apa se scurge pe margini, iar rădăcinile rămân cu buza udă. Așa că torn puțin, las să tragă și revin. Substratul începe să se lase ușor, semn că s-a stabilizat bine în jurul rădăcinilor. Asta e prima îngrijire serioasă și merită făcută cu grijă și cu atenție, dar mai ales și cu drag. Înainte de a fertiliza, trebuie să lăsăm mușcatele să se stabilească. Dacă le oferim fertilizant prea devreme, rădăcinile nu vor căuta nutrimenți și se vor mulțumi cu ce găsesc în substrat. Este important ca plantele să se forțeze puțin, să pună rădăcini puternice, să caute hrană necesară în sol. Acesta este un proces natural și abia când rădăcinile sunt bine dezvoltate, atunci le putem ajuta cu un fertilizant. Acesta va sprijini dezvoltarea lor sănătoasă și va încuraja o creștere viguroasă. Când alegi un fertilizant pentru mușcate, uite-te la raportul NPK de pe etichetă. NPK reprezintă azotul, fosforul și potasiul. Acești trei nutrimenți esențiali pentru creșterea plantelor. Azotul ajută la dezvoltarea frunzelor și tulpinilor. Fosforul susține formarea rădăcinilor și a florilor, iar potasiul ajută planta să fie mai rezistentă și să înflorească abundent. De obicei, pentru mușcate vei găsi fertilizanți cu raporturi precum 6-6-8, 5-7-10 sau 10-15-10. Fiecare fertilizant are instrucțiuni specifice, așa că citește eticheta și respecte doza recomandată pentru a nu supradoza plantele. Astfel, nu ne grăbim să fertilizăm imediat, ci le lăsăm să pună bazele unei bune dezvoltări, iar mai târziu, după aproximativ 2 săptămâni de zile, când sunt pregătite să primească ajutorul nostru, le oferim fertilizantul necesar. Asta va asigura o plantă frumoasă și sănătoasă, gata să ducă o mulțime de flori. După ce le-am plantat și le-am ajutat să crească frumos, e timpul să vorbim și despre cum le apărăm de invadatori. Da, mușcatele noastre pot avea musafiri nepoftiți, fluturile mușcatei care își lasă larvele exact unde nu trebuie, păduchii lânoși cu aspect de vată lipicioasă și temutul păianjen roșu, invizibil la început, dar foarte distrugător. Eu aleg să folosesc ulei de nim, un natural eficient și ține la distanță toată această galerie de personaje. Îl găsești în florării și în magazinele specializate, fie gata preparat pentru pulverizare, fie sub formă concentrată, pe care o diluezi acasă. Important e să citești instrucțiunile, nu vrem să combatem dăunătorii și să stresăm planta în același timp. Aplicat regulat, mai ales preventiv, nimul e ca o armă invizibilă pentru mușcatele tale. Și crede-mă, fluturile mușcatei nu mai pare așa drăgălaș când începe să-ți roadă frunzele. Cei care doresc să ajute la creșterea canalului se pot abona. Abonamentul este derizoriu. Prețul unei cafele. Membrii canalului pot beneficia de clipuri în premieră needitate. Deci cine mi oferă astăzi o cafea, până la următorul video, eu vă spun la revedere!